Mă numesc Oana Magdalena Cenac, sunt conferențiar universitar doctor la Facultatea de Litere a Universității Dunărea de Jos din Galați și director al Centrului de Cercetare, Comunicare Interculturală și Literatură. Înființat în 2005 în cadrul Facultății de Litere Gălățene, centrul nostru de cercetare este astăzi o unitate academică de profil filologic care reunește membrii Departamentului de Literatură, Lingvistică și Jurnalism, doctoranți din cadrul Școlii Doctorale de Științe Socio-Umane, precum și un număr important de personalități de înalt prestigiu național și internațional, ca membri în comitetul științific al centrului. Îmi face plăcere să menționez câteva nume aici, cum ar fi academicienii Eugen Simion, Michael Metzeltin, Gheorghe Chivu, profesorii Stelian Dumistrăcel, Mircea Diaconu, Iulian Boldea, Laura Bădescu, Gheorghe Manolache. Sunt doar câțiva dintre oamenii care an de an, împreună cu noi, organizează conferințe naționale și internaționale la care studenții facultății noastre, studenții facultății de litere, sunt implicați direct și participă cu mare plăcere. Ca unitate de cercetare, Centrul Comunicare Interculturală și Literatură este implicat într-o serie de activități specifice profilului său, în parteneriat cu instituții de cultură, cu unități academice, cu fundații, vizând, în primul rând, organizarea de manifestări științifice naționale și internaționale, editarea și publicarea lucrărilor care se susțin în cadrul acestor conferințe în cele două reviste ale centrului nostru, reviste care deja au tradiție în Facultatea de Litere, reviste care sunt indexate în multe baze de date internaționale, fapt ce asigură vizibilitatea națională și internațională a celor care publică în paginile revistelor noastre. Mă refer aici la revista Comunicațion Interculturelle Literatur și revista Lexicomun, lexic specializat. Un alt obiectiv îl constituie diseminarea rezultatelor cercetărilor individuale ale membrilor centrului nostru, participarea la competiții naționale și internaționale în vederea câștigării unor proiecte de cercetare care să asigure obținerea finanțării atât de necesare pentru buna desfășurare a activităților centrului nostru. Și, nu în ultimul rând, diseminarea rezultatelor cercetării mai tinerilor noștri doctoranți. Iată care ar fi, foarte pe scurt, activitățile care ne preocupă pe noi în cadrul Centrului de Cercetare. O activitate frumoasă, bogată, complexă și laborioasă, așa cum ar trebui să fie, credem noi, activitatea oricărui cercetător filolog.